Bine. Ai venit, ai încercat skatepark? Da, l-am încercat și sunt foarte mulțumit de acest skatepark. Și până acum ce ai făcut? Unde te-ai dus? În Covândar. Un skatepark mai mic, dar cu o singură rampă. Da. Și asta e mai interesant? Da, e mai foarte bun decât celălalt. Tu ce folosești? Trotinetă. De când? De un an, practic. Dar pe o trotinetă mai slabă am practicat. Acum am luat una mai bună. Ca să pot să... Da. Da. Aici, la skate? Da. Nu-ți mai plac străzile? Nu mai plac. Astăzi am ajuns și l-am văzut prima oară, ne place foarte mult, e chiar e cu un nivel peste ce se face de obicei. Cum mai arată altele din țară? În general, sunt multe orașe care au rampe din lemn, care se degradează în timp, ăsta fiind de ciment și are și elemente destul de în regulă, au băieții ce să facă și cum să progreseze. Veți face niște demonstrații? Da, avem o demonstrație cu echipa Tavi 49, care e cea mai mare echipă din țară de sporturi de acțiune și astăzi am adus doi rideri de BMX și doi de skate, printre cei mai buni din țară. Respectiv Ali Moldovan, David Stanciu, Cohal Cristian și Radu Mirancea. Să-mi spui numele. Eu mă numesc Vlad Danila. Fucking ninja warrior. We do the drug in each of our
writing on all of these pages. You couldn't flip the book, give life like a mother's push. It feel good like the food that my woman cooked. And it never giving up like Stevie trying to see again. I keep pushing. Ali Moldovan, writer profesionist de BMX. David Stanciu, nu știu unde este, uite-l, mai zic o dată, el este David Stanciu. Follow, follow pe Instagram, stanciu.david. Așa, bun. Nouă ne place foarte mult skateparkul. Hey, teach me how to do it, hey. Baby, like smooth, what? Can you teach me how to do it? You know why? Cause all the girls love me, ayy. All I need is a beat that's super bumpin'. And for you, you to back it up and dump it, hit it. Put your arm. I live in functions and all my legs try to screw it. Now you just do you, and I'ma do it all day. I had to chew it. Teach me how to dirty, teach me how to dirty. Teach me how to dirty, teach me how to dirty. Everybody love it, everybody love it. Everybody teach me how to dirty. Și poate ne arată și el ceva. O schemă.
Haide! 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 Toată lumea vrea să facă schemă! S-a intimidat, hai să-l aplaudăm, să-l intimidăm și mai tare! Haide, hai, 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 hai! Hai, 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 uite și ea vânt, zice că nu dă, dar și ea vânt, și ce face? Bun, cu un one easy, dar știu că ai vrut cu one easy foarte. Kohal, aer. You broke, you go, but we go, but you know we too dope. Get up, we too dope boys, shouting out too dope boys. Bine, David, 50-50, 180 out pe țeavă, urmat de Kohal, cu mare backside, borside. Ai cameră? Bun, bine, grasul, ia vânt, vă dau la parte, să facem. Așa este. A trecut un an și un pic de la lansarea proiectului. E adevărat, cu viteză mult mai mică decât îmi place mie să lucrez, dar asta e modalitatea de lucru în administrație. SF-uri, PT-uri, validări, consilii locale, însă sunt fericit că astăzi copiii tinerii se pot bucura de acest skatepark și avem acești invitați din țară care fac o demonstrație pentru a se înțelege mai bine ce înseamnă de fapt un skatepark, că nu e doar o adunătură de betoane în diverse forme geometrice, ci există o anumită artă în acest domeniu și mă bucur că avem mulți reșițeni care sunt practicanți. De astăzi înainte pot să o fac pe regulamentul pe care l-am afișat mai devreme, adică să nu se amestece tineri cu bătrâni, să se bucure de skateparkul nou pe care l-am făcut. Deci este un program la anumite ore? Așa este. În principiu au voie toți copiii până la o anumită oră, dacă nu mă înșel la ora 17, între 19:21 intră cei mari. Pentru a evita accidentele am stabilit acest regulament, care nu e de la noi, e preluat din regulamentele de skatepark internaționale. Investiția totală a fost undeva la 80.000 de euro. Da, impresia este că e unul din skateparkurile ok, reușite față de ce ați mai văzut în altă parte. Noi am discutat cu firma câștigătoare să ne facă ceva premium. N-am vrut să avem discuții cu copiii la sfârșit, după ce l-am terminat, că lipsește aia sau aia. Practic au toate probele pe care vor să-și le facă, le pot face în acest skatepark. Fain. L-ai încercat până acum? Și? Păi, foarte fain. E ceva nou. Așa. Până acum unde te dădeai? La intim. Acolo? Da, în confundare. Și acum? E aici sau rămâi acolo? Vin aici, pe acolo nu mai e nimic. Nu mai e. De câți ani te joci cu plata asta? 5 sau 6, nu știu exact. Am făcut și pauză. Ai căzut de multe ori? Da, am căzut, am și căzut. Bine, hai să mai întrebăm. Și tu ești pregătit să folosești skateparkul, da? Da, sunt pregătit. Așa, l-ai încercat deja? Da, da. Și cum astăzi merge? Merge bine, e fain de tot. Mai fain decât ce ai găsit până acum? Da. Cel puțin la noi în oraș, da. Deci sunteți mulțumiți de... Da, suntem foarte mulțumiți. Bine, mulțumesc. Sport, practicați? Nu? Nu? Numai băieții.